Roz, doar pentru neascultătoarele Gherila. Doar pentru neascultătoarele Gherila. Roz, eterul feminin. Aici sunteți la Roz, cu mine, Carla, împreună cu doamna Nora Iuga, invitata mea din această seară. Unul dintre cei mai tineri oameni pe care i-am întâlnit. Ce frumos ar fi! Care e taina dumneavoastră? Vor der Kaserne, vor dem großen Tor, stand eine Laterne und steht sie noch davor. Und da wollen wir uns wiedersehen, vor der Kaserne wollen wir stehen, wie einst Lili Marleen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 90. Unsere beiden Schatten sahen wie einer aus, da wir so lieb uns hatten, das sah man gleich daraus. Und sollte mir ein Leid geschehen, 3, wer wird vor der Laterne stehen mit dir? Lili Marleen. Omorătorul de porumbei, scris de mâna mea. Cafea cu lapte e culoarea ta, pasăre. Haide, uguie! Frica aprobă din cap, știi, scrisoarea mea deschisă, legată de gheara ta. Nu mi-amintesc deloc, habar n-am, nu cred că am scris-o eu. Nu știu unde am pus eu continuarea. Nu știu unde am rămas la roman. Nu mi-amintesc, nu găsesc în toate hârtiile astea, știi? Nu găsesc deloc continuarea la romanul meu, Hipodrom. Calul alb. Calul alb, calul alb, calul alb. Calul alb e el. Singurul el e calul alb. Nu știi? Calul alb nu mai vrea să se uite la mine, fiindcă am început să chelesc. Cred că cel mai bine te obișnuiești cu moartea, mai ales când crezi orbește că începe
marea călătorie. Toți suntem programați pentru o călătorie infinită. Asta e misiunea. Misiunea noastră. Nu mai vrea să meargă mașina asta. Misiunea noastră. Probabil că n-aveam voie să spun asta. Dar menirea mea este să călătoresc prin tot universul. Sunt convinsă de asta. Și ăla fiind nesfârșit, călătoria mea e nesfârșită. Și eu sunt nesfârșită. Da. Alo, să rămână. Bună, Carla. Ce faceți? Ce să fac, uite, am lucrat non-stop. Dacă ai ști tu câte nopți n-am dormit eu și am lucrat continuu, noapte, zi, parcă am adăugat 10 ani la cum eram înainte de a începe lucrul la cartea asta, care mi-e tare teamă că o să fie și proastă. Personajele sunt niște invenții, așa, nu? Un om cal, știu o bătrână de 90 care vorbește ca o fetiță de 10. Și cum, ce-ai de făcut în situația asta? Păi nimic nu-i de făcut, că eu am teoria asta, că dacă ești un artist adevărat, tu nu ai voie să faci altceva decât să te spui pe tine așa cum ești. Să nu te preocupe dacă oamenii o să înțeleagă sau nu o să înțeleagă, dacă o să le placă sau nu. Asta sunt, știi? Să nu menajezi nimic. Și atunci poți să ai și reproșuri de genul ăsta, adică să fie oameni care să-ți întoarcă spatele, să nu mai vorbească cu tine, sau să fie oameni care să te taxeze la 90 de ani, mamă, Doamne, asta a fost o curvă, o viață întreagă, o curvă ordinară, sau știu eu ce, știi. Dar dacă vrei, dacă ești un artist adevărat, trebuie să-ți asumi aceste riscuri. Pentru că tu trebuie să rămâi în conștiința oamenilor, fie că te plac așa sau nu te plac, așa cum ești, îmi închipui. Cred că așa trebuie să fie marea literatură. Pentru că noi suntem în toate felurile. Cred că în fiecare din noi trăiește și o călugăriță și o cocotă, știi? Eu ocup tot spațiul cărții și ca persoană fizică, dar mai ales gândirea mea, problemele pe care mi le pun și apăsarea pe pedala neasemănării, că foarte multă bază pun pe treaba asta, se reiasă foarte tare din carte că eu sunt bine dusă cu Pluta, știi? Adică aproape să-și imagineze lumea că eu, având vârsta asta, am luat o razna. Dar e atât de interesant un portret al unei femei care poate să-i facă pe oameni să creadă că și-a pierdut mințile, dar de fapt ea e așa pentru că nu seamănă cu ceilalți. Eu mă arăt. Sunt un om care se arată prea mult, poate. Dar e foarte interesant că publicului îi place când un artist sau un scriitor se arată. Știi? Dar eu nu o fac din cauza asta, eu o fac tocmai pentru că mi-a rămas de când eram fetiță, tot așa de pe la 6-7 ani,
Proverbul ăla latinez, naturalia non turbia, sau parcă așa îi zice. Adică ce-i natural, nu puteam să pricep de ce să fie de rușine. Eu în această carte demonstrez permanent că poți să ai și 100 de ani și totuși dorința erotică rămâne la fel de pronunțată ca la 20 de ani. Evident că actul nu se poate consuma în realitate pentru că trupul nu-ți mai permite și atunci totul se mută în creier. Dar există un erotism cerebral care este la fel de puternic ca cel al trupului și din cauza asta dorința persistă. Dacă erotismul nu mai funcționează ca lumea și slăbește foarte mult, se atenuează foarte mult sau se mută numai în creier, atunci nu-ți mai iese poezia ca lumea. Dar proza merge foarte bine. Am pățit niște lucruri rele pe care am zis să le scriu, unde n-am fost vinovată absolut cu nimic. București, locul de întâlnire a tineretului lumii. Tineri de toate rasele și din toate colțurile globului pământesc au sosit în București pentru a participa la grandiosul Festival Mondial al Tineretului și Studenților pentru pace și prietenie. Băieții noștri, care erau studenți și ne cunoșteam, erau foarte supărați pe noi și ne urau îngrozitori și voiau să ne pedepsească pentru că noi eram înnebunite după studenții străini din Occident care veniseră în București și noi nu mai văzuserăm de ăștia și mă întâlnesc cu doi amici pe care îi cunoscusem în casa unui medicinist și ei erau mediciniști amândoi. Ce nu vii cu noi, că mergem la o petrecere aici, era pe undeva pe la șosea, cred că era chestia, sau prin Piața 1 Mai, țin eu minte, era un fel de vilă așa mai boierească. Și eu zic, bă, da. Și mă duc cu ăștia doi și intrăm în acea casă, nu era nimeni. Asta m-a mirat că ziceau că e o petrecere. Am intrat într-o cameră și unul dintre ei s-a așezat pe un scaun și celălaltul s-a repezit la mine, a început să spună că niște prostii, că noi nu ne mai uităm la băieții români, că vrem numai cu dăștia străini, că sunt mai grozavi, că arată mai bine, că au mai mulți bani, că sunt mai așa și spunea niște prostii îngrozitoare și, mă rog, m-a forțat, nu puteam să mă bat cu el. Și s-a întâmplat acel lucru. Unul dintre ei stătea pe scaun și asista și eu nu scoteam niciun sunet, eram foarte cu minte și celălaltul l-am văzut, adevărul e că nu simțeam nimic. L-am văzut pe ăla de pe scaun că îi curgeau lacrimile. S-a uitat la noi și curgeau lacrimile, dar nu spunea nimic. Și pe m-am ridicat, m-am dus la baie, n-am scos absolut niciun cuvânt. Am aruncat chiloții în baie și am plecat fără nicio vorbă. Nu i-am mai văzut niciodată. Nu am dat importanță lucrului, e ca și când m-ar fi pișcat un purice, pentru mine ei nu existau. Eu eram deasupra cu 10 capete, nu existau.
Că oricum nu puteam fizic să mă apăr de ei. Și atunci nu puteam ori să mă cert cu ei să ne luăm de păr și nu puteam să-i dovedesc, ori să încep să urlu și să plâng și să mă simt victimizată. Băi, dar nu mi se potriveau niciuna din ipostaze. Și atunci m-am prefăcut că nu s-a întâmplat nimic sau că nu-mi pasă, nu. A doua zi m-am trezit din somn, afară era soare și mie îmi trecuse total ceea ce s-a întâmplat. Nu mai mi-am adus aminte, n-am repetat în cap niciodată chestia aia decât acum scriind carte. Știi? Da, îți dai seama că n-am scris-o nicăieri, că nu e ceva care să te lauzi. Dar aici, zicând că această carte mă reprezintă pe mine sub toate aspectele, am băgat-o. De câte feluri e femeia asta cu trupul tăiat în două jumătăți, șelându-i pe toți cu adevărul ei incontestabil. Gata. Mai departe scrie în carte. Alo, bună! Bună, Carla, ce mă bucur că mă suni. Ce faceți? Ce să fac, mai bine mă simt bine. Da, am o veste nemaipomenită, cred că asta mi-a dat șvungul ăsta. Imaginează-ți, m-au invitat la târgul de carte de la Frankfurt și eu când mă duc în Germania întineresc cu 50 de ani. Ce fain! La marele târg de la Frankfurt. Da, e marele târg de la Frankfurt. Eu merg întotdeauna cu trenul și trenul este mijlocul de transport în care eu mă simt cel mai bine. Și ador trenul, da. Trenul și caii cred că sunt elementele care mi-au rămas din copilărie, știi? Trenul și caiul au fost primii mei iubiți. E cu totul altfel când mergi pentru prima oară sau a doua oară în străinătate. Deși eu fusesem copil fiind cu părinții foarte mult. Păi de atunci am făcut pasiunea pentru tren. Și în ce condiții călătoream. Să luăm noi vagorii, nici măcar clasa a doua. De obicei erau amândoi angajați în Germania pentru că erau localuri de music hall și acolo tata era șef de orchestră, avea o mică orchestră de vreo 5 persoane. El era șeful și mama, fiind căsătoriți, avându-mă și pe mine, îl însoțea. Și era și mama angajată la acel restaurant al unui mare hotel. Și atunci avea și ea numărul ei și dansa. Fie balet clasic, fiindcă fusese balerina la operă și tata la filarmonică, adică ei erau totuși, studiaseră aceste arte. Nu erau niște amatori. Toată familia mea, și dinspre mamă și dinspre tată, toți au fost artiști. Și până la urmă m-am căsătorit cu un artist și am născut tot un artist, pe Tiberiu al meu, care a ajuns prim balerin la Opera Română. Măi, dar am prins și anotimpul ăsta fantastic și cerul e atât de albastru.
Îmi pare foarte bine că mi-a fost dat să ajung pe această planetă. Acum să vedem pe unde o mai ajunge. Cum o fi pe acolo. Nu-mi place materia, îmi place spiritul mai mult decât materia, infinit mai mult de... Chiar declar în scrisul meu asta, dar în același timp îmi place foarte tare pământ. Mi-aduce aminte de Blecher, care avea o voluptate a nămolului, a noroiului. Păi noroiul lui este de o voluptate uluitoare, nu? Să calci cu tălpile goale, să-ți intre între degete. Masa aia cleioasă, vai de mine, dar e de o sexualitate aproape groaznică. E foarte interesant. Toate lucrurile astea sunt foarte interesante. Cum dracu să nu se nască poezia în om? Dar sexualitatea... Ești tentat să crezi că vine de la materie. Dar atunci poezia cum s-a născut? Că poezia nu-i materie. Și poezia cântă dragoste. Poate fiindcă îi lipsește materie. Vai, da, ce filozof am ajuns! Asta e chiar o idee frumoasă, știi? Poezia cântă dragostea, fiindcă îi lipsește materia, trebuie scrisă. Da. La mine poezia vine exact aproape epidermic, adică simt un fel de furnicătură, adică o simt în trup. Simt o mișcare în trup, un tremur, o mâncărime, ceva de genul ăsta. Seamănă foarte bine cu excitație. Adică inspirația, sunt sigură că este o formă de excitație. Și atunci, dintr-o dată, se pornește ca un impuls voluptos pe care nu ți-l comanzi, nu ți-l analizezi, nu ți-l gândești. Eu nu am, jur, niciun fel de idee în cap. Am făcut parte din grupul oniricilor și întotdeauna am scris mai aiurit și mai altfel și nu m-am simțit neînțeleasă, pentru că nici nu voiam să fiu înțeleasă. M-am lăsat furată așa mai mult de viziuni, de vis, știi? Posibile aceste gări, posibile aceste așteptări între cine pentru un galben la barieră, posibile aceste resturi de oase de la deraierea pământului încoace. Noe, iubitul meu Noe, cine se mai întoarce acum în locul tău, în această gară posibilă, să mă ridice deasupra apelor, acolo, unde cerul e moale, cum între dinți, propriul meu trup neîmplinit. Ai citit tu în multe chestii că mie, eu am fost pedepsită și am fost interzisă să public 8 ani de zile. Am avut al doilea debut la 50 de ani. Au zis că eu scriu o poezie de un erotism morbid. Dar chiar dacă era așa, era ăsta un motiv să interzici un poet 8 ani de zile. În ce an? Păi în 71, când a fost Revoluția Culturală, mi se părea că poporul nu este suficient de erudit sau de obișnuit cu o poezie înaltă, mai spirituală și oricum nu înțelege ideea.
Eu lucram la Casa Scântei, la editura Enciclopedic. Și mă pomenesc o listă trimisă de la Consiliul Culturii, pe care scrie că am fost interziși și atunci am început să traduc. 8 ani de zile m-am amăgit cu traducerile pe care le scriam ca și când erau cărțile mele, știi? După 8 ani de zile primesc un telefon de la Cartea Românească, nu? De la redactorul nostru de carte și îmi spune: Nora, s-a deschis armonica, hai repede și adu-mi un volum de versuri. Zic, ai nebunit? Zic, am tradus. Zic, ce versuri vrei să-ți dau? Zice, caută tu prin casă, că e imposibil să nu ai niște versuri. Dragă, și mi-am adus aminte de ce se întâmpla la Casa Scriitorilor. Că ți-am zis că mergeam cam de 2 ori pe săptămână și ne întâlneam cu prietenii. Când ajungeam la 200 de grame de vodcă, terminam cu vodka, știam, gata, de acum o iei razna, ți-ai făcut porția, mă retrăgeam într-un colț al mesii și începeam să scriu ce-mi voia creierul meu să scriu, fără să mă gândesc, fără să am habar de ce am scris eu acolo. Norocul e că le băgam în geantă și când veneam acasă, le-am aruncat într-un dosar, într-un scrin vechi. Îți jur, n-a trebuit să fac nimic, să schimb un cuvânt. Era gata făcut un volum întreg de versuri pe care l-am intitulat Opinii despre durere. A apărut volumul și a fost primul meu volum de versuri pe care am obținut premiul Uniunii Scriitorilor. Și ce am avut și ce am pierdut. Că nu o să iau gloria cu mine pe lumea ailaltă. Pe lumea ailaltă o să iau poezia cu mine și acolo o să iau un Nobel, probabil. Pentru cea mai bună miere de albină. Poate că versul ăsta mă duce într-o țară roz, cu porțelanuri pictate și pălărioară Biedermeier. Am ieșit toată afară, încă mai vreau să scap de tine, dar Viespia vine, Viespia mă găsește cu acul ei fin, îmi face o împunsătură în zona de sud a capului, unde smările acelea faimoase. Vezi, și asta îmi place la noi. E plin de turme, de vaci, de oi, de... Uite, acolo ce e? Un câine? Un câine, cred. Un cal. Oh, e un cal. Dar nu e alb. Ăla a fost doar unul, la Sibiu. Numai unul. În vitrină, vai. Ăsta a pus să scriu o carte despre mine, o să-mi dezvălui secrete. Nu, aștept să scrieți dumneavoastră. Păi da, am scris la Domnului, dar sper să nu se recunoască nimic. El știe, da. Știe? Da, i-am zis. Și o să îl invitați la lansarea cărții. Da, asta am să o fac. Da, mi-am pus ceva în gând. Știi că am zis categoric că nu mai scriu. Deși mi se dau semne, dar eu mă țin tare. M-am gândit totuși să cumpăr o vedere și să trimit o vedere. Doar o vedere. Cu text sau fără text? Cu mesaj? Ei, nu o să-și dea seama dacă e chiar fără text, dar doar așa ceva, salutări din... Adică fără niciun fel de angajare. Că principalul e să-și dea seama că m-am gândit.
Nu știu dacă avem loc. Avem. Ce-ați pățit dumneavoastră? Eu mi-am schimbat geanta acasă și a rămas legitimația în geanta din București. Păi, și n-aveți pe nimeni la București. Să vă trimită pe un urgent cargus. Mai împărtat cum este meu, și răul, și tensiunea, și toate. Parcă era ceva care mă oprea să vin. Lăsați că se rezolvă. Dimineață, înainte de a veni la gară, a venit poștașul și mi-a plătit pensie. Și i-am arătat buletinul, că mi-l cere când îmi dă pensia. Și acum stau și mă întreb, oare l-am pus eu la locul lui în geantă sau l-am lăsat cu talonul și cu banii de pensie? Așteptăm buletinul la Arad și e simplu. Nu e complicat. Ei, nu e chiar de simplu că să stai o zi prin Arad și să-ți cauți hotelul și... Nu e că găsim ceva. Ne uităm acum pe Booking. Ne uităm pe Booking și gata. Găsim imediat. Bine, acum e adevărat că noi vorbim altă limbă din punctul ăsta de vedere. Că eu nu cunosc soluțiile astea noi cu Imediat pe telefon. aparatura. Pe telefon suntem și cazate deja. Da, serios. Încă eram 2 ore de cadans. Nu așa. Cam așa sunt. Asta sunt eu acum. Stimați călători, trenul Interregio 347 din direcția Viena sosește în stație peste 3 minute la linia 1 și va pleca în direcția Arad, Deva, Pințul de Jos, Laj. Am vești bune. M-a sunat Angela, a găsit buletinul. Singurul gând care mă trezea din somn azi noapte era că nu e nici acolo și că nu mai știu unde l-am pus. Vai, l-a găsit. Da, l-a găsit. Asta e vestea cea mai teribilă. Angie, dragă, știi cum mă simt acum, mi-a spus Carla. Mă simt de parcă aș fi fost bolnavă pe moarte și mi s-a dat vestea că am fost salvată. Eram disperată. Ce ați făcut voi pentru mine este extraordinar. Bine, te sărut, pupă și pe Tiberiu. Am niște copii minunați. Vă sărut pe amândoi. Bine, pa, pa, pa. Unde? Ai. Îți mulțumesc. Nu, acum. Las că e bine pentru film. Vezi? Vezi ce repede trec eu de la altă. Dar ție nu ți se întipăresc foarte tare în memorie fizionomiile oamenilor pe care îi filmezi așa? Ba da. Și nu te bântuie în vis? Nu astea, altele.
Eu știu de ce te-am întrebat. De ce? Pentru că eu am ceva care seamănă a boală. Aoleu. Dar nu m-am dus niciodată la medic pentru asta. Adică de nu ce mă ziceți? deranjează. Dar mult prea des se întâmplă. Adică? Eu când mă duc la culcare și închid ochii și aștept să adorm, încep să apară, dar foarte serios îți spun, fel de capete de oameni, bărbați sau femei, dar se succed unul după altul, unul după altul, unul după altul, în diverse ipostaze. Unii zâmbesc, alții se strâmbă, alții parcă sunt pe moarte, alții sunt hidoși, alții sunt... Știi? Dar în general vine ori un șir de femei, ori un șir de bărbați. Ei, și pe urmă visez cuvinte, adică propoziții. Aia e deja vis. În loc să visez imagini, visez cuvinte. Așa cum noi ne interpretăm visele, de ce nu am putea interpreta un limbaj care să amestece niște lucruri din alte lumi, nu? Când eram studentă, plăcerea mea cea mai mare era să mă duc duminica la spitalul numărul 9, la pavilionul 5, psihiatrie, să cunosc schizofrenici cu care intram în vorbă, că mi se păreau cele mai interesante discuții. Pentru un poet, să ai un contact cu un om din ăsta care permanent să-ți răscolească capacitatea de a visa, este un lucru fantastic, cred că pentru orice artist. Dar din prima zi când am vorbit cu unul din ăsta, s-a terminat. Am știut că eu fac parte din această familie și eu acolo mă simt cel mai bine. Mulțumesc din suflet. Vai, vă mulțumesc mult. Ok, eu de la mușcă. Stăm 3 ore totuși. E ușor. Alegem un loc. Acest apostol care este din În dreapta. dreapta lui Are chip. are chip de femeie, este clar. Este interesant faptul că toți se uită înspre ea și chiar pune mâna, știi? Adică gestul pare ușor ne la locul lui, nu știu, parcă cu o intenție mai puțin. Carla, Da. de ce am zis că nu vreau să aprind? Nu, de ce? Că nu pot să mă obișnuiesc cu ideea că astea sunt lumânări. Mi se par îngrozitor de artificiale, dar nu mă pot adapta, adică a trecut limita de la care te poți adapta, în cazul meu. Ce frumoasă e biserica, ce bine că am venit.
Îmi pare bine că îți place. E superbă. Eu am venit mai mult pentru că mie mi-amintește de bărbatul meu, adică toată partea asta, că altfel să știi că mă gândesc rar la Nino. Aproape că îmi reproșez că o lună de zile n-am făcut decât să dezleg cuvinte încrucișate și integrame ca să nu mă gândesc. Nu înțeleg de ce în momentul în care mor oamenii cei mai apropiați, trec atât de ușor peste aceste pierderi. Tot pentru că iubesc natura. Toate lucrurile mi se par naturale. Îl chema George Almos Nino și vine din spaniolă pentru că el era sefard. Am început să scriu poezie când m-am măritat cu bărbatul meu, care era un poet extraordinar, pe care l-am cunoscut la un cenaclu literar, unde nu m-am dus că mă interesa pe mine cenaclu literar. Am însoțit un orb care m-a rugat să-i citesc poeziile. După o lună ne-am și căsătorit. Și am început și eu să scriu, că Nino scria aproape zilnic când venea de la servici. Pe urmă am început să ne luăm la întrecere, ne citeam poeziile. Toată viața mea cu Nino nu a fost zi să nu ne citim ceea ce scriem. Cred că iubirea noastră prin poezie s-a manifestat. Sunt atât de fericită că mă aflu la Viena, zău, am dat 20 de ani jos de pe mine. Nu mai pot, cred că dacă aș trăi aici, chiar că mi s-ar înnegri părul. Vreau să spun că orașele mele iubite, orașele mele de suflet, unde am impresia că am mai trăit cândva și voi mai trăi, au rămas în România, Sibiu și în lumea cea mare, Viena. Dar nu mai am niciun chef. Nu știu, m-am plictisit groaznic și nu mă simt bine. Îmi pare foarte rău că am făcut combinația asta, pentru că sunt foarte necăjită. M-am uitat de 1000 de ori peste aceste bilete care nu corespund, adică nu sunt cum trebuie. Și cred că voi avea niște mari neplăceri. N-are cum să fie. Păi ei nu sunt cum sunt, pentru că noi, ele trebuiau să rămână cu traseu vechi, fiindcă eu am primit banii pe traseu vechi. Acum ar trebui să vină Viena, Frankfurt. Uite, nu. Pe e la mine, pentru că le-am refăcut. Este un bilet de 3 persoane. Da, pentru că le-am schimbat din Arad, le-au schimbat și ne-au dat 3, ăla e singurul pe care nu-l aveți. De unde era să știu? Cine mi-a spus așa ceva? Păi nu era normal să nebunesc că-mi lipsea un bilet? Nu te supăra, iubita mea, niciodată n-am călătorit cu un bilet de 3 persoane. Cam țâșnoase. Am țâșnoase, prietenele. Nu voi, eu. Da, nu, e clar că eu m-am... Nu, eu m-am dezvățat să fiu cu oamenii și atunci orice prea mult, ori nu vreau deloc, știi. Nu, de altceva aici. Da. Basel SBB via Mannheim Hauptbahnhof, departure 20:15 from platform 9. Da, era foarte interesant dacă ea avea ocazia să filmeze accesele mele de
perturbare așa când mă apucă, știi? Pe de o parte vă tot spuneam cum ador eu să fiu singură și când dispăreați prea mult timp, mă simțeam părăsită, știi, singură pe lume, adică era groaznic. So, darf ich? Bevor die Veranstaltung damit zu Ende geht, dass wir hier weiter plaudern und Sie nichts davon mitkriegen. Poate să nu mă mândresc. Îmi pare groaznic că n-am putut să vin. Bine. Am avut-o bine. Nora Yuga sitzt hier neben mir, ist aus Bukarest, ziemlich frisch eingetroffen. Du fliegst immer noch nicht. Frisch? Oder? Du fliegst? Nein, frisch ist ein Wort, das nicht zu mir passt. Kommen wir zu deinen Büchern. Ja. Ich habe 2 mitgebracht, von die ich habe und die ich auch Die hast du ja habe. übersetzt. Ja. Hast du rumänische Originale dabei, deiner Gedichte? Nein, ich habe die Originale nicht mitgebracht. Kannst du sie auswendig? Ja, ich kann einige auswendig, aber die sind meine ersten Gedichte und die sind furchtbar. Also sie sind nicht gute Gedichte. Ich war damals noch keine Dichterin. Ich war damals 12 Jahre alt. Die kenne ich rumänisch, ja. Die könnte ich vortragen, aber die sind ja... Aber vielleicht kann man lachen. Also ich schäme mich nicht eigentlich. Ich war ein 12-jähriges Mädchen und habe erst mit 32 Jahren begonnen, richtig Gedichte zu schreiben. Era una pentru o profesoară, Aristița, o profesoară de franceză cu ochi albaștri. Ochi albaștri, ochi de vise, ochi adânci de înger blond, m-ați fermecat cu dulci râse, vis clipiri pe albastru fond, marea plină de mistere din ochii tăi seducători m-au fermecat de plăcere, tu dulce limb încântător. Pentru că ești profesor. Pentru că mi-ești profesor. Mai, Ernest, ai fost o minune. Așa și trebuie când ești în fața publicului, nu? M-am distrat foarte mult, mi-a plăcut foarte mult. Mă bucur foarte tare, păi te-am văzut că râs și asta chiar serios, m-a stimulat. Cine este domnul? Habar n-am. Ce bine l-ai, dar scănic, da, bai, var. Nee, ich heute jetzt. Nora, mulțumesc pentru caldele tale cuvinte despre... Păi nu, dar erau foarte simțite. Eu nu știu, noi nu prea avem ocazia să vorbim, dar eu foarte tare țin la tine. Și eu la fel, Nora. Foarte tare și eu simt asta, știi? Adică noi simțim, nu trebuie să ne spunem, știi? Să știi că, din fericire, eu admir foarte tare și ce scrii, așa că iau deodată și omul și autorul și poetul. Am să-ți spun ceva, adică eu admir sensibilitatea ta, îndrăznesc să spun chiar o doză foarte accentuată de sentimentalism, care nu mai există. Da. Și noi râdem acum, zicem că e un fel de kitsch, dar eu țin minte când eram... Da, bineînțeles. Păi facem poezie de sex, iubire nu mai e. Îți mai amintești de meșteșugarii, unde era Florin Mugur, șef? Ce se chema meșteșugarii? Unii meșteșugari în acel segment. Înghesuită maximă. Dar tu nu-ți amintești că eu am citit odată acolo și tu ai spus, fiți atenți la băiatul ăsta penal, o să iasă ceva din el. Așa ai spus tu. Ai fost primul om care m-a descoperit. Nora, spun, așa este, poate nu mai ții minte.
Și aveam foarte foarte tare, v-ați minte foarte bine. Îți scoate ce era. Ștălică eram, da. Da, lângă circ. Stață mare, da. Să știți, fetelor, că atunci când impresionați un bărbat din punct de vedere intelectual sau al caracterului, măi, este formidabil. Sunt în stare să nu te uite o viață întreagă și să ocupați în memoria lui un loc mult mai important decât o femeie nemaipomenită cu care a avut niște momente de voluptate uluitoare. Nu. Asta, l'altă rămâne teribil. Teribil. Unei femei bătrâne îi face foarte bine acest lucru. Eu când am împlinit 88 de ani anul trecut, am primit de la un prieten care e stabilit în Brașov, magistrat, care este cam de vârsta mea, un telefon ca să mă felicite că am împlinit 88 de ani, în care jur, mi-a zis ce trebuia să-ți spun asta acum, atât de târziu, că ai fost cea mai importantă femeie din viața mea pe care n-am putut să o uit niciodată, să mor eu dacă te uit. Și l-ați întrebat de ce și-a făcut curaj să vă spună acum? Nu, n-am întrebat absolut nimic, dar i-am mărturisit că și eu, în tot acest timp, nu l-am uitat și că și pentru mine el a fost unul dintre bărbații cei mai importanti din viața mea, asta e adevărat. Și mi-ar fost ciudă, adică poate cum ar fi fost viața? Nu mi-a fost ciudă deloc, dar o să râzi. Orgoliu, cred că a jucat rolul cel mai important. Mă simțeam în al 9-lea cer că am putut să trezesc într-un om asemenea sentimente. E extraordinar. Mă, asta nu crezi că se cheamă o iubire enormă? Vai, asta se cheamă o iubire fără de magie. Și atunci mă întreb, nu e mai bine să-ți mărturisești iubirea față de un om atunci când ești tânăr și poți să o trăiești? Și Păi să ai nu, dar ce poți mărturisi discutând lucruri foarte inteligente sau lucruri, filme sau cărți citite unde te întâlnești foarte tare în aceleași impresii, în aceleași sentimente, fără să spui te iubesc sau... Adică pe mine mă deranjează declarațiile. E ora 8:30, la 10:30 pleacă trenul spre Viena. Sunt la micul dejun. Mă uit la un tânăr foarte frumos, japonez, de la masă și aș vrea să-l întreb dacă îi place Kawabata. Dar nu îndrăznesc și pe urmă aș mai vrea să-l întreb dacă și-ar face harakiri cu o sabie de bambus. Și mă gândesc la tine. Bună dimineața! Bună, măiață! Ai văzut cum m-am plitit după? Fug de lume! Cam așa îmi place mie să vorbesc cu cineva, să-mi fac declarații de dragoste cu cineva. Adică cam în felul ăsta, știi, să se înțeleagă și să nu se înțeleagă. E o nebunie vremea asta, soarele tot e în ochii mei, jur, nu pot să deschid pleoapele. Îmi place la nebunie, e ca un bărbat extraordinar de puternic, nu pot nici să mă mișc.
E fantastic. E fantastic. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie bis zum Halt des Zuges im Aufwärtsbereich des Bahnsteigs. Dar tu n-ai fost unde trebuia să mergi? Ce duce ți-a zâmbit nemțișorul ăsta? Mă, zău, au bărbați frumoși, atrăgători. Da. Liniște de 2 ori pe zi. Între un tren și alt tren. Timp în care mă duc la magazinul cu jucării. Ce bine e să fii când mamă, când amantă, lângă acești marinari de cauciuc pe care îi apeși pe burtă și cântă. Dalila are o propunere, dacă vreți să trimiteți scrisoarea, să-l roage pe nepotul ei care locuiește în Viena să vină până în gară și să-i o dăm lui și să o pună el de la poștă. Aoleu, dar nu e prea greu? Nu, ca să nu o puneți din România asta. Păi asta ar fi frumusețea, supun că ai văzut și expeditorul este mișto. Uite, vezi, așa. Vezi? Știi de ce i-a venit gândul și de ce e nepotul acolo? Fiindcă trebuie să fie scrisoarea să plece de la viață. Este destin. Păi noi, de când ne-am cunoscut, am abordat această temă. Asta ne-a legat cel mai mult de prima dată. Dar ei, într-adevăr, nu ajung niciodată, să știi că așa e. Ăia care nu ajung niciodată, dar nu se uită unul pe altul și parcă s-ar dori până la moarte, dar nu se ajung, au mereu piedica de a nu se ajunge, se pare că ăia sunt cei predestinați care ajung în final, după ce s-au purificat total. Așa sună teoria, nu-i teoria mea. Da. E teoria Tristan și Izolda sau mari îndrăgostiți care nu și-au realizat iubirea. E o teorie romantică medievală, dar parcă-ți vine să crezi câteodată. Pardon. E cum trebuie? Vine un băiat. Te rog frumos, ai grijă multă de ea. Mâine o bag la poștă. E la oficiu poștal. Tu ești... Adică nu, că tu nu ești în Sibiu, dar nu știu unde. Dar n-are importanță că aici scrie, bineînțeles. Nu știu, îți mulțumesc foarte mult, îmi faci un serviciu teribil. Câteodată mă gândesc că există interdicții pe care ți le pune chiar destinul, știi? Adică poate că ar fi trebuit să fie, dar nu a venit încă momentul sau nu a fost timpul să fie. Eu i-am zis categoric să nu mai aștepte de la mine niciun rând, că eu nu mai scriu nimic. Eu îi scriu scrisori zilnice, dar nu îi le mai trimit. V-a plăcut? La nebunie mi-a plăcut, dragă, să-ți placă. Că vine să și plâng, că nu pot să fiu ca ei. E
interior. Pe exterior nu puteți, dar pe interior. Păi tocmai de asta vine să plâng, că mai pot pe interior, probabil. Îți mai aduce aminte, Minodora, cum ciocăneai dimineața la cocoașa mea și glasul lui Ramses proaspăt trezit din somn, când tocmai te visase în slipul tău triunghiular în care clipea ochiul lui Dumnezeu? Ții minte cum mergeam împreună la servici, cum mâncam covrici cu Susan și tu îți ridicai puțin noaptea de pe ochi? S-a mai plătit lumina? Mă întrebai. Erai pudică. Eu te duceam cu vorba. Îmi plăcea întunericul tău. Mă bălăceam în el până ajungeam pe emisfera cealaltă. Alo, ce faci? Bună, Carla. Sunteți bine? Sunteți supărată? Vreți să vă sun? Nu sunt supărată, sunt îngrozită. Sunt îngrozită. Eu nu am trecut niciodată printr-o situație din halul acesta cu pandemia asta. Da, nu vă mai uitați la știri, că nu ajută. Păi nu pot să nu mă uit. E imposibil să realizezi ce înseamnă o femeie obișnuită să fie în lume și invitată și vorbind la atâția oameni și aplaudată și iubită. Și e groaznic să stai îngropat și să te uiți pe pereți. Adică eu nu pot să scriu chiar într-una și nu pot nici să ies din ca să viu în contact cu alți oameni, pentru că mi-e groaznic de frică. Și atunci parcă ar fi zidită de vie și atunci singurul meu contact cu viața, ca să zic așa, este acest televizor. Pentru că vreau să simt că sunt printre oameni. Alerg speriată prin ploaia de vară. Pândește după gard o slugă mioapă. În valiza deschisă se vede sexul meu galben și moale ca un bot de cămilă. Nici țigara, nici suprarealismul nu mă mai apără. Vraiește casa mea în oglindă, deodată, apariția unui om adormit. Eu oricum să știi că nu ies la plimbare niciodată. Eu ies numai cu treabă. Îmi place mai mult să mă închid în casă și să scriu sau să citesc. Știi? Nu știu. Îmi place să vorbesc cu frunzele și cu copacii, dar asta e așa, ca în vis. Dar în realitate nu mă omor cu firea după plimbări, mă plictisesc de fapt. Îmi place mai mult natura din imaginație decât aia din realitate. Adică dacă am o voluptate pentru mare aproape de natură erotică, ea este o voluptate însoțită de frică. Adică știi, ca și când mi-ar fi frică de un bărbat puternic și foarte mare, prea mare, înțelegi? Ca și când mi-ar fi frică și în același timp l-aș dori foarte tare, știi? Acum le dau dreptate comuniștilor ălora care m-au
interzis pe 8 ani și au zis, diagnosticul era de erotism morbid. Că la început am zis că e o nebunie, cum să fiu eu cu erotism morbid, de unde până unde, eu care sunt obsedată și frecventată permanent de acest erotism. Dar ei tocmai în asta găseau morbiditate, adică își imaginau că este absolut nenatural, anormal, ca să poți să trăiești intens o reacție 100% fizică, pe care de fapt nu o ai. Erotismul este vizibil într-adevăr în toată literatura pe care o scriu, dar eu nu știu dacă este foarte vizibil, că este atâta de morbid. Atunci ar trebui să am și niște experiențe erotice eventual în cărțile mele. Dar eu cu minte ca țața Leana de acum 300 de ani, adică nu am avut nicio fantezie, înțelegi? Dacă am o oarecare fantezie în structura limbii, acolo am o fantezie grozavă, dar eu nu puteam să îl mutilez pe Dumnezeu, nu să-l schimb. Dacă eu zic că e același lucru, dorința imensă și trăirea imensă pe care o ai erotic, este clar pentru mine, cum văd eu lucrurile, este fața lui Dumnezeu, nu poți fi altceva. Asta e religia dumneavoastră. Vai, bravo, mi-ai dat o definiție teribilă, asta e religia mea. Asta e religia mea, mi-ai spus un lucru uluitor. Uluitor. Probabil că asta mă ține și în viață. În 16:7. Au. Dar tu știi că asta era o chestie frumoasă de filmat. Ce? Dacă toți sunteți aici și ați venit, ca să nu fi venit degeaba. Adică eu stând pe asta și având tensiune, nu? Și tu dăruind-mi bradul. Păi și eu spunându-ți că îmi pare rău că mi-am pierdut zâmbetul, că na, cu vârsta, că vedeți că de vorbit pot vorbi și pot și râde. Un pic, așa. Aș vrea foarte tare să trimit această scrisoare. Ea nu va ajunge de Crăciun, evident. Dar până la anul nou tot o să ajungă. Și zic că e importantă pentru că am primit o scrisoare și chiar surprinzătoare. Da. Pe care o așteptați? Adevărul e că nu mi-am pus tensiometrul ăsta, dar m-am bucurat foarte mult și se pare că și bucuria te face să-ți crească tensiunea. Și atunci, uite, am fost slabă de inimă și am scris un răspuns. Aha. Că n-ați mai vorbit de mult. Păi nu, pentru că era încheiată situația. Și probabil că ce înseamnă încheiat? Că ăsta este un fel de sentiment special, știi? Adică e foarte special. E ca în vis, e doar în gând. Și singura portiță în care iese sentimentul la iveală, cum te-ai uitat pe geam, e un telefon sau o scrisoare, nu? Da, e foarte frumoasă legătura asta. E mai frumoasă decât aia, zic eu. Am uitat pe semne că am uitat cum era cealaltă.
când împlinirea era totală. De asta, în gând, îți permite o libertate mai mare. Adevărul e că întotdeauna în proza pe care am scris-o, am avut chiar când eram tânără aceeași înclinare, știi, a iubirii nedusă până la capăt. Asta mi-a creat tema de scris, fiindcă el se repetă în toate romanele mele, că rămâne neîmplinită. Și eu mereu rămân cu dorul de la căluțul ăla alb dintr-o vitrină pe care mi l-am dorit imens când aveam 10 ani și a devenit cumva iubirea mult așteptată, știi, care în gândul meu mereu apare în formă de cal. Vorbim în gând, eu mă gândesc la el, el se gândește la mine. Adică el are calitățile unui bărbat, dar cu care nu se poate întâmpla nimic, pentru că e totuși cal. Eroii mei bărbați din romane, ăia care rămân în gândul meu și vor rămâne până la moarte, sunt exact ăia unde nu s-a împlinit nimic. E foarte ciudat, adică cu bărbatul meu, pe care l-am iubit enorm și care mi-a dat cele mai teribile bucurii, și nu la el mă gândesc. Mă gândesc întotdeauna la câțiva, 2-3, care mi-au trezit ideea că ei sunt cei predestinați la care n-am ajuns niciodată. Am avut câteva puține aventuri, dar ele s-au limitat la o singură întâlnire sau 2 întâlniri. Deci nici nu știu dacă era îndrăgostire. Cred că era doar o curiozitate. Ați avut Dragostea trupească niciodată nu a fost o mare pasiune pentru mine care să-mi provoace nevoia unei durate. Singurul om care a reușit să mă țină printr-o iubire foarte sinceră și foarte profundă a fost Nino al meu, cu care totuși am avut o căsnicie de 35 de ani. Știu că i-ați mărturisit. Nu puteam să-l mint și eram convinsă că nu mă părăsește. Nici nu mi-a reproșat niciodată, nici măcar nu mi-a făcut vreun scandal. N-am făcut niciodată petrecere de ziua mea, dar oricum era familia. Eu făceam lui Nino, bărbatului meu, dar se pare că nici lui nu-i plăceau deloc, fiindcă preferam singurătatea în 2, deși noi nu vorbeam lucruri obișnuite așa, nici filozofie nu făceam, dar citeam versuri pe ale noastre în primul rând. De cum ieșea una din cuptor, gata, trebuia să-i o citesc lui Nino sau el mie. Și în momentele noastre de mare intimitate, dar nu din aceea carnală, ci spirituală, asta făceam. Ei, tu, feblețea mea, tu mă mai îndulcești. Totdeauna mă stropesc cu ăsta și pe urmă se murdăresc hainele pe mine. Ei, haide, că am mers. Singurele mele plăceri culinare. Încolo nu-mi place nici măcar gătitul. Și sunt acum total singură. Nino a murit tânăr. N-avea decât 58 de ani. Și de atunci gata cu jocurile în pat, care nu-mi displăceau, dar
nici nu le-am regretat, fiindcă le aveam pe celelalte din creier, care sunt mai interesante. Da! Ei, ce bine îmi pare! Mulțumesc din tot sufletul! Da, absolut singură, totul fac absolut singură. Copiii nu sunt în București, asta e problema. Dar îmi place singurătatea, m-am obișnuit de mult cu ea. Nu știu cu cine am vorbit, nu știu cu cine am vorbit. Merge. Ah, dar în cord! Vai, Dumnezeule, dar cât de departe am ajuns! Nu se poate! Ambasadorul Germaniei la București. De unde ai dispărut, fetițo? Doamne, Maica Domnului, de ce faci tu prostioară de-astea? M-ați prins cu surpriza. Da, dar nu știu ce să spun. Tu, asta e foarte grav, e tragic. Să nu mai știi, n-ai nicio dorință. Ce dorință? Nu vreau decât ca băiatul meu să mă iubească din nou cum mă iubea când era adolescent. E singura mea dorință. Și acum suflu? Da. Ah, se îndeplinește. Se va îndeplini că s-au stins repede. Da. Când ai fi pe patul de moarte, probabil. Ce naștere grea, fetelor! Da, o să fie frumoasă, am impresia. Mie îmi place așa cum e naburul ăsta. E pe nebuniile mele. Da, tu când m-ai întrebat cum mă simt la 90 de ani, trebuia să zic ca o fantomă. Păi așa vă simțiți, ca o fantomă? Da, asta nu e rău. Un scriitor care mă iubește mult, vai, mi-a postat poza mea de la Ursuline. Doamne Dumnezeule! Nora Iuga împlinește azi 90 de ani. Darul meu este de a tăia din cifra asta un 0. Prin ingenuitate, candoare și talent, Nora a fost mereu pentru mine o fată foarte tânără, fericită în puterea ei de a scrie poezie. Așa să rămâi mereu, Nora. Să treci de 100 cu zâmbetul din fotografie. Vai, Doamne, și eu iubesc poza asta la nebunie. E primul dumneavoastră zoom, nu? Da, tu crezi că eu până când am auzit alaltă ieri sau ieri prima dată cuvântul Zoom știam ce e aia? Știi, viața la o vârstă foarte înaintată începe să nu te mai intereseze deloc, pentru că viața nu-ți mai dă bucurii. Știi? Dacă prietenii s-au dus, iubiții s-au dus, pisicile s-au dus, plimbările s-au dus, vacanțele s-au dus. Doamne, iartă-mă! Și încet, încet, cred că și poezia se duce. Așa că nu văd pentru ce mi-ar părea foarte rău dacă aș pleca pe altă planetă. Unde să zicem că aș putea începe din nou altă viață. Trebuie să mai îmi fac buzele? Nu neapărat. Dacă doriți, mai aveți timp să vă faceți și buzele. Aveți emoții? Da? Aveți emoții? Ce să am? Emoții, dacă aveți. Nu, n-am niciodată.
Ei, fac eu pe nebună. Ce aveți? Am puțină. Bună seara, cred că suntem în direct live pe Facebook. Bine v-am găsit, eu sunt Adela Greceanu și mă bucur foarte tare să fiu moderatoarea acestei întâlniri, care știu că este așteptată de mulți dintre cei care se uită acum la noi. O întâlnire cu Nora Yuga și cea mai recentă carte a sa, romanul Hipodrom, apărut la editura Polirom. Îl invit acum pe Vlad Zografi să ne spună cum a citit el, cum a receptat el acest roman. Bună seara, Vlad! Bună seara, Nora, bună seara, Adela. În primul rând, despre Nora se pot spune multe lucruri. Că e dezihibată, deși nu are niciun fel de inhibiție și nu poate fi decât liberă. Că e cabotină, deși ea e un actor dublu. Dar de ce e Nora iubită în felul ăsta? Pentru că cred că e cel mai iubit scriitor român. De ce? Pentru că Nora are un talent, un mare talent. Talentul ăsta se cheamă libertate. Nora îți dă o stare tonică chiar dacă spune lucruri cumplite. Chiar dacă spune lucruri, lucruri îngrozitoare. Nora, ai scris o carte minunată. E una dintre cele mai frumoase cărți scrise în românește și eu o pun alături de Zenobia lui Gelunau. Și vreau să mai citesc ceva la urmă din Nora. E un mic poem inserat aici în text. Iertați-mă, dragii mei, dacă am vorbit nepermis de mult despre mine, dar uneori vrei să-ți intre un străin în casă cu riscul să te înjunghe. Și am să închei cu așa frumoasa rugăciunea Norei care mi-a rămas și pe care pot să mă spun și mie: Sfântă obrăznicie, nu mă lăsa. Asta e Nora. Eu îți mulțumesc foarte mult. Nici n-am simțit că este o chestie publică și oficială. Adică a fost foarte intimă. Mulțumesc pentru asta. Așa mi-am dorit și mă bucur că n-a ieșit. Păi eram dinainte convinsă că noi am mai avut discuții interminabile și acasă. Da. Bine, dragi neascultători și neascultătoare, vă mulțumesc și vouă foarte mult că ați stat cu urechile pe noi. Spune-i publicului că-l iubesc la nebunie, pentru că în ei am cea mai mare încredere. Nu am încredere în critica literară și în teoria literară, am încredere în dragostea publicului meu. Păi, v-au auzit. M-au auzit, e adevărat. Am găsit. Ăsta cred că e de salcâm. Uite. Deci, mă iubește din inimă, din suflet, mult puțin deloc. Mă iubește din inimă, din suflet, ha-ha! Am câștigat premiul cel mare. Mă iubește mult. Și salcâmii mint pe semne. Cred că nici nu se mai gândește la și ce da. Și ce da.